Hai, dar nu mai te opri. 2, 1, 2. E bine? Da, e bine. Hai. Hai, fă-mă să mă mișc. Că dacă bați de 2-3 ori, dacă ți iese de vreo 2-3 ori, încep și eu să mă mișc și îmi place. Ștefan, stai. Hai, ține-o. Ai pierdut ritmul. Fii atent, concentrează-te. Wow! Wow, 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 hai! Foarte tare, dar dacă mai ții de mai multe ori ar fi perfect. Ia, hai! Hai, ține măcar de 3 ori. Ține de 3 ori, Alex, hai! Și dacă dai mai încet... Și dacă dai mai încet, o să iasă mult mai bine. Hai! Și 1, 2, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1! Toba mare, hai! 1, 2, 3, 4...